înmormântare de la mănăstire. Da, da. Ieri a fost 1, azi e 2 aprilie. Din 2 aprilie. Biserica nouă. Gata. Nu era bine când ați fost? Ba erau, dar nu tintuit exterior. Ah, da. Tot ați văzut lucrurile, că tot lucrează. Doamne, dar aici trebuie bani. Aici nu era corpul ăsta. Tu vezi ce construcție aici, uite-te aici. Lasă jos. Să vă facem mare. Dar uite cât e chilie și cât este softul. E fetițul. Și fetițul se acoperit acolo. Tot chilie. Și jos tot chilie. 46 de mii. Sunt produsele care vă spuneam care sunt activitatea măicuțelor. Mai aduc aici niște bitter. Nu aduceți că eu am bitter. Îi facem dumneavoastră? Nu, l-am cumpărat pe Băsubiu. Nu pot să vă definească și eu să vă mângâi. Am cumpărat și eu. Pentru că nu am putut să găsesc Compresie. Astea sunt cu magnet? Da. Pentru frigider, nu? Sau oriunde? Nu, și eu. Sau în mașină? Ai coniță cu magnet. Să pună pe frigider sau oriunde. Uite, cu Arsenie Boca ce ți-am arătat aseară, Sonică, pe ce am eu filmul cu el. Ar putea să nu fie magnet, să fie ceva în care se lipește. Dar cred că și pe masă, să fie așa. Ah, bandă adezivă. Dar n-aveți și pentru magnet. E mai simplu, numai se pune pe... Da, și se poate și scoate. Da. De asta am stat ceva cu magnet. Dacă nu rămâne asta, că lipesc tot în mașină. Nu, mă gândesc că uite, se vede clar că unul din... Uite, gem de afine, mama. Ce? Gem de afine, ai văzut? Nu stă nimeni de nu. Nu știu cum arată. Sunt afine pe aici? Da. Sunt și afine de aici? Da.
Știm că din Oravița suntem. Dar nu suntem la munții Semeniți. Nu, acolo se duce și ea. Și se duc și iau pe munții Da, Semeniți. se Acolo duc mai știu mult. cum. La care mănăstire ați fost până Rămâne, n-ați oricum venit? rămâne asta la tine. Nu am Sănat. fost la nicio mănăstire, aici am venit. E același. Ce-a face? Am venit târziu, maicile sunt foarte tinere Că toate. de-aia văd că dumneavoastră ați mers mai în vârstă, că eu le cam văd prin Foarte în Oravița. vârstă, 64 de ani. Mulți, Ele văd sunt de foarte atunci. bine Mulți funcționale. înainte. Le cam văd prin Oravița De și aici, sunt la foarte unde Toate sunteți, maică? din București. sunt foarte tine. Și nu sunt maică, sunt soră. Asta. Din București. Și prepeliți aveți, nu? Am avut numai. Nu mai aveți? Nu mai Acum țineți. toată activitatea e profilată pe acestea, pe produse astea de fitoterapie. Deci aici a fost titor, Dar aveți pe cineva specialist? Da. care- Al lui, din Oravița, lui Chirilă, frate. Da. Da, Ah, domnul cu doctor el Pavel, lucrați. pe dânsul este titor aici. Chiar a fost pământul părinților lui, am înțeles. Pe care s-a ridicat. Da. Tinctură de propolis, țineți? Da, da. Aveți și tinctură? Unde? Vesele au avut, maicile au avut miere. Deci el este aici. Da, și Da, sigur. activitatea dânsului de Știu, fitoterapie și că așa. fratele tău e profesor de muzică la Oravița. Da. Asta, maică. Nicolo, 8,50. Tot. 8,50. Ah, da. Ce ai luat, mama? Și acum va face și un sanatoriu aici undeva de la Sata. Eu iau două și din astea. Da. Hai să iau și eu și să iau și o tinctură de propolis. Luați, că e foarte bună. Cel puțin mie îmi face foarte bine. Eu la gât cu problemele așa mi le rezolv cu tinctura. Și acum cu asta ce faci? Înghiți pe zahăr? Nu mai iau zahăr, cu diabetul nu iau Și cum zahăr. înghiți asta? Direct. Eu n-am probleme, că se poate pune și în apă, dar eu nu pun. Da. Eu pun Sau direct. puțină sau pățică de Nu, hai făină. să iau și eu o tinctură de Mai aveți? Sau vreți mai multă? Eu am luat, cred, de 25 de mililitri și iau două, ca să fie de 50. Unde e Sfântul Pavel? Nu-l vedeți? Da. Aici, da, acum. Și tinctura și Hai să ceai. știu că trebuie să Ioan. iau și eu acum. Olive 15, 16, 17, da? Care e acum tinctura de acum? Uitați în partea mea să Am contați. 10 Vă dau și atunci să- aia care de-am da. dat, îmi dați Da, înapoi. înapoi. Sfântul Pavel nu este pictat. Sfântul Pavel, singur. Da, Singur. Nu. Numai Sfântul Petru și Pavel. Că sunt împreună prăznuiți. Unde? Nu, dar sunt și Da, alții. sunt, aveți? Dar nu cred că avem singur. Nu, dar zic pe Sfinții Petru și Pentru Pavel, că- aveți? Este ăla aici. De ce vrei să... El vrea. Și Petru și Pavel unde aveți? Păi acum să vedem. Încerc să aflu acum. Să vedem dacă... Sau dincolo? Pentru Nicolae. Ia uite-te că tu știi, Sonica. Petru și Andrei. Aceștia sunt Petru și Da, Petru nu, și Andrei. Pavel. Petru și De obicei sunt Petru și Pavel, așa zice. Nici n-am văzut până acum Petru și Andrei. Da, am văzut, da. Știu, știu. Și tinctura o faceți din stud, de la stud? De la... Da, da. Deci aici se face în mănăstire. Totul se face aici. Da, aici lumână, ba da, ăsta e de la ieșire. De ceară și de parafină. Depinde și când pleacă. Astea de Maicile au fost în parafină și București și astea de s-au ceară. școlit la firma Naturale a domnului doctor Chirilă. Maicile au fost în București și s-au școlit la firma Naturale a doctorului Chirilă. Da, da. Domnul doctor Chirilă are la voluntari lângă București. Îi întreagă acolo cu Tot felul. culturi de plante, Da, da. lucrare. Sfinții Clerari, Sfântul Da. Vasile. Ce-ai luat? De Sfântul Stelian? Loc, chema pe Sfântul Ah, Stelian. da, da. Și eu l-am acasă, Sfântul Deci am Vasile. găsit Sfinții Petru și Pavel. Am Uite. făcut domnul ăla. Uite-ți. Ia cât e icoana? Dacă este, frate, cu atâția 7 lei. 70 de mii, mama. Numai 7 lei. Da. Asta e tot 7 de nu? Asta e Și ce icoana. frumos e, da. Da? Icoane, da. Și sfințite, cred, nu? Eu știu că da. Sau cred că da, dar e
Oricum, Două bătăi nu strică. se stropesc cu apă Da, sfințită da, dacă și... duceți la un părinte Foarte de le frumos. face o rugăciune. Aceasta, Sigur. să vă dau 3 lei și aici... Mamă, stai că-ți dau eu bani. Nu, să dai 7 lei, da. Dar foarte așa. Da. Ce ieftin. Da, eu ce zic? Da, astea sunt foarte ieftine. Știți cum spunea tu? Astea două, așa, deci de 50. 24 de lei și aici ai venit 18 lei. De-aia mă puse la bă. Da, 85. Așa, lumânările câte